După ce am să mor. După ce am să mor, am să devin clorofila unui piersic. Pentru a-ți da oxigen și fructe mari, zemoase, îți voi bate în geam cu verdele ramurii mele și voi scoate triluri când vântul îmi va umbla prin pletele coroanei răvășindu-mi frunzele. Voi fi apoi tăiată cu toporul, aflat în mâna unui frate al tău. Și am să ajung patul în care vei fi iubit, pianul căruia te vei dărui, degetele tale mă vor mângâia și voi deveni atunci din nou iubita ta. Genius. Genius. E omul în arterele căruia pulsează seva universului. Rodește sămânța luminii inundatoare. Căutarea naturii de desăvârșire umană își găsește finalitatea în el. Creatorul ce zămișlește o frumusețe cu care străpunge timpul. Astfel, una dintre cele trei limite umane, timp, spațiu, materie, e depășită. În opera de artă, toate zbaterile anterioare ale omenirii ajung la finalitatea de exprimare a spiritului, creația fiind o constantă față de care timpul molcom și hain devine neputincios. E arma cu care umanitatea strangulează teroarea clipei. Sculptați în memoria viitorului. Muzica ta sapă în mine deșerturi de sete și te transformă pe tine în propria mea poezie. Aș vrea să am clape ca să pot muri sub apăsarea forței ce naște sunetul izbânzii eterne. Te-aș reduce la câteva picături de cerneală cu care aș umple foaia ce-mi va fi testament. Și astfel am rămâne amândoi sculptați în memoria viitorului. Te înșeli. Dacă ți se pare că sunt o țigară pe care nu-i nevoie decât să o aprinzi ca să o tragi în piept, te înșeli. Și chiar dacă ar fi așa, nu-i de ajuns un chibrit stingher ca să ard. Dacă crezi că mă poți ameți din vorbe, poate că e adevărat, dar ești departe
de a mă îmbăta. Scrisoare. Îmi simt creierul ca un sol în care s-a înfipt un sâmbure de disperare și mușcă din ființa împlăbădită din luciditate. În înverșunarea, dar o distrania, floarea suferinței și te face să miroși a tristeței. Mă simt între dinții de fier ai minciunii și abia așteaptă să-mi ronțăie cu nesaț adevărul. Văd ura ca un paian jen cum își țese conștiincios plasa. Stâlpii cum dau brânci copacilor și le iau locul, cumbanul, cheia paradisului degenerării umane, dă cu satârul în viață. Gândirea ca o sinteză a simțirii însfârtecă imaginația, acel veșmânt vaporos cu care împodobim trupul realității. Iar scoarța vulcanică a minții nu mai poate picta tabloul vieții în culorile fericirii. Mă exasperează hidosul ce-mi joacă pe dinainte, prostia ce-mi hohotește în față și care sunt pretutindeni având colți atât de puternici încât le permit să se înfigă în viitorul ce-l fac mocirlos. Simt ca un clopot pe care toate astea îl ciobesc, lovind și mă pun în vibrație, mă devastează. Dar revolta nevălește, zguduită de fiorii reci ai certitudinei, că tăcând aș fi devenit firul de iarbă bun de păscut, țărâna pe care se danseze o herghelie de cai, sângele-mi zucnește nervii, fremătându-mi privirea-mi sticlește tăioasă până la a fi fulger. E suficient. Un vârf de ac a zvârlit de inglița mulțimii ca să se audă bubuitura. Lava să erupă, să gâlgâie din mine, împroșcând cu flăcări, scuipând vorbe ciocane pe obrazul mizeriei ce vrea să mă zgârie și încercarea supremă de a nivela. Dragostea mea pentru oameni a fost un incendiu peste care slutul stigmat al urilor s-a așezat ca o pernă. Suspin prin hohotele de râs aruncate mulțimii precum zarurile pe masa norocului, căci simt că am îngropat o parte din femeia dăruită vieții, deși mai păstrez amprenta ideii de a deveni antidotul durerii. Oameni! Bandajați-vă rănile produse de mușcătura eșecului, spargeți odată pocalul cu venin ce v-a îndobitocit și sorbiți în sfârșit din șampania succesului regăsirii de sine, căci numai așa veți mângâia mental absolutul. Nu-mi mai pot încălzi sufletul nici la focul speranței, că aceste cuvinte care țâșnez în inima adevărului
ar putea să învioreze printr-o perfuzie sentimentală sensibilitatea scâlciată a celor ce fac să pulseze nedreptatea. Ca omul de zăpadă care se topește sub lumina razei, credința-mi în miracol a intrat în agonie, sufocată de haina cețoasă de pe manechinul zădărniciei. Ce-o mai poate scăpa e fericirea de a iubi, pentru că dragostea, eroa ce se prelinge dintre petalele existenței, e pământul în care mugurile vieții se deschide și privește spre cer, îmbrăcându-se în el. E jetul de lumină pe pământul îndoliat de lipsa freneziei frumosului, râsul libertății gândite, dar simțite, edulcorat pe fundalul bocetului rece al închisorii. Floarea răsărită stingher în terenul îngrășat cu venin și ancorat în trecut, întregul dominat de bucăți. Putința de a crede în ea e singurul adevăr ce ni-l oferă fericirea. Totul se oprește aici. Iar când ai ajuns la capăt, n-ai decât să te întorci sau să dispari, pur și simplu. A fost al dumneavoastră Ilie Gâlea. Sir Ilie Gâlea. Sir Ilie.